Bine ați venit! Eu sunt Sorina Matescu și v-am invitat în acest live pentru a discuta despre rețelele de socializare și strategia de promovare pe rețelele de socializare. O mică introducere despre mine. Sunt o femeie de afaceri, trainer și antreprenor de aproximativ 15 ani. Am început odată cu rețele de socializare, pot să spun, și m-am dezvoltat atât online cât și fizic. Am deschis cu colaborări de succes saloane de înfrumusețare, 3 la număr, și o academie în care lucrez cu o echipă foarte, foarte bună și oferim servicii de înfrumusețare și cursuri. Astăzi seară o să vă povestesc despre brandul personal, care este cartea de vizită pentru afacerea noastră. Este foarte important să ne promovăm și să învățăm să ne promovăm pe rețelele de socializare. Să știți că o să vă rog să lăsați un comentariu cu numele și cine sunteți voi, despre ce afacere este vorba sau ce pasiuni aveți. Patrick Matescu, băiețelul meu de 14 ani, adolescentul meu, m-a ajutat să vă arăt aceste slide-uri și soțul meu, Cătălin Matescu, a făcut totul să se întâmple. Le mulțumesc amândurora, sunt băieții de bază, așa, și să pornim. Vreau să vă spun că conținutul e regele și vizibilitatea este regina. Nu am spus-o eu, au spus-o mentorii mei cu care eu colaborez într-un curs de business. Și, într-adevăr, dacă conținutul este de calitate și autentic, atunci noi atragem atenția asupra noastră și putem să creștem vizibilitatea. Fără conținut de calitate și autentic nu avem vizibilitate, iar audiența noastră nu reușește să ajungă la noi și noi nu putem să transmitem ceea ce ne dorim. Învață să fii diferit, asta spun tot timpul. Eu am o zicală după care mă ghidez. Dacă vrei să fii original, trebuie să fii pregătit să te copieze lumea. Și, într-adevăr, așa este, trebuie să găsești varianta de autenticitate și să fii original. Asta înseamnă să povestești despre tine, despre viața ta, despre pasiunea ta și să ajungi la audiența ta, să ajungi la persoanele care te admiră și care își doresc să ajungă la serviciile tale, pentru că vorbim despre industria beauty, unde, bineînțeles, noi oferim servicii de frumusețe. Așa că, profesionist în beauty, indiferent ce pasiune ai sau în ce domeniu lucrezi, să știi că sfaturile din această seară o să te ajute și pe tine. Învață să vorbești despre tine, învață să spui povestea în fața tuturor, fără să-ți fie teamă de judecata celorlalți. Să știi că de multe ori povestea ta poate fi interesantă și omul ajunge să te cunoască mai bine. Așa că descoperă cine ești tu mai întâi, vorbește despre tine și spune-le și celorlalți ce pasiuni ai. Așa vei ajunge la audiența ta. Audiența ta este publicul care își dorește să te cunoască și să beneficieze de serviciile pe care tu le oferi. Eu niciodată nu m-am temut să vorbesc despre ceea ce îmi place și tot timpul am fost o persoană asumată. Să știți că este ciudat pentru că eu nu mă văd, doar voi mă vedeți și așa îmi doresc să vorbesc cu voi și să vă împărtășesc din experiența mea. Așa că trecem mai departe și vorbim despre 5 pași pentru un profil profesionist. Numele profilului este foarte important, poza de profil, poza de copertă, prezentare și biografie și pozele evidențiate. Sunt 5 pași
pentru care noi putem, dacă le configurăm corect, putem să creștem profilul nostru și să creștem vizibilitatea pe rețelele de socializare. Nu uitați să lăsați în comentarii numele vostru și pasiunea, da? Numele profilului. Este foarte important să pui numele real al tău și îți dau și 3 motive să faci asta, pentru că oamenii în primul rând te vor căuta după numele tău și te vor găsi mai ușor. În cazul în care Facebook-ul îți blochează profilul, tu poți să-l deblochezi cu cartea de identitate și oamenii ajung să te cunoască și să aibă încredere în tine. În cazul în care ai 2 nume sau prenume, poți să folosești, cum am folosit și eu, Sorina Mateescu, și tu poți să folosești prenumele și numele. Poza de profil. Să știți că profilul nostru pe rețelele de socializare este ca un puzzle. Și noi trebuie să adunăm piesele puzzle-ului și să facem ca lumea să ne descopere așa cum suntem noi. De asta e importantă poza de profil, să fie poza reală cu imaginea noastră, nu cu câini, pisici sau profile duble sau, mă rog, știți voi despre ce vorbesc. Este foarte important ca oamenii să te cunoască, să aibă încredere în tine și să te vadă, să vadă ce persoană stă în profilul de social media. Poza pentru copertă trebuie să reprezinte pasiunea sau afacerea ta. Poza de copertă este un element foarte vizibil pe care îl vede lumea atunci când intră pe profilul tău. Este a doua componentă din puzzle-ul tău, foarte importantă. Așa că, dacă ai o pasiune, dacă vrei să vorbești despre serviciile tale sau despre cursurile pe care le oferi, trebuie să atașezi poza de copertă relevantă pentru profilul tău. Este foarte, foarte importantă poza de copertă și omul când intră vede o poză de profil cu chipul tău și poza de copertă cu afacerea sau pasiunea ta. Mergem mai departe, prezentare și biografie. Audiența ta dorește să te cunoască, să afle povestea, să afle pasiunea ta. Și cum poate să facă asta dacă nu prin prezentarea de la început? Adică, trebuie să înveți să spui povestea ta, ca lumea să te cunoască și să aibă încredere în tine. La biografie trebuie completate datele tale, numărul de telefon, ce servicii oferi, linkul pentru site în cazul în care ai site sau linkurile pentru paginile profesionale de business. Vreau să spun că pe lângă profilul personal pe care noi îl discutăm în seara aceasta, o să vă arăt și profilul profesional, adică pagina de business, despre care o să vorbim puțin mai târziu. Alt element pe care ni-l oferă Facebook-ul, Instagram-ul sau TikTok-ul sunt pozele evidențiate. Acolo ai opțiunea să-ți evidențiezi între 3 și 5 fotografii, 3 fotografii pe Instagram, 5 fotografii pe profilul de Facebook și sunt foarte importante să povestim acolo ceea ce oferim noi, adică ce avem noi mai important de oferit pentru audiența noastră și ce trebuie să fixăm ca atunci când omul intră pe profilul nostru să vadă despre ce este vorba. Eu întotdeauna îmi fixez cursurile pe care le predau, link-ul către site-ul meu și apropo să știi că în comentariu ai linkul către site-ul sorinamatescu.ro unde poți să intri și să accesezi cursul gratuit Brandul Personal. Să știți că am creat cursul acesta gratuit cu gândul la voi, profesioniștii în industria beauty, pentru că nu este suficient să avem diplome în domeniul beauty și ne trebuie și puterea brandului personal pentru a avea vizibilitate pe rețelele de socializare și, cum spune și numele, noi socializăm, vorbim,
spunem despre serviciile noastre din gură în gură, însă putem să creștem vizibilitatea pe rețelele de socializare și atunci mai multe persoane să ajungă să ne cunoască pe noi, să aibă încredere în noi și să ne caute serviciile pe care noi le oferim. Așa că intră și accesează cursul gratuit. Eu acum o să vă dau o metodă, se numește AIDA, prin care voi puteți să creați postări și să atrageți mai multă vizibilitate pe rețelele de socializare și mai mult interes. Eu am un exemplu aici. Atenție, informație, dorință și acțiune. Atenție, misiunea mea este să îți ofer motivație. Te informez, să ai curaj și mecanisme să acționezi și să-ți dorești să descoperi cea mai bună variantă a ta. Și acțiune, nu mai pierde timpul. Intră acum pe link și descarcă puterea brandului personal. Puterea brandului personal poți să accesezi prin introducerea mail-ului tău și vei primi cursul puterea brandului personal pe e-mail. Așa că structura postărilor este foarte importantă. Metoda AIDA ne ajută să atragem atenția asupra noastră, să oferim o informație, clientul să își dorească și apoi să-l invităm la o acțiune. Acum o să recapitulăm puțin. Deci, pentru ca brandul personal să crească și să ne ajute să ajungem la o audiență mult mai mare, să trecem de la etapa din gură în gură la etapa de vizibilitate pe rețelele de socializare, este foarte important numele profilului. După cum v-am spus, numele vostru este cel mai relevant. Apoi, poza de profil, să fie poza și să vă reprezinte pe voi ca imagine. Următoarea etapă este poza de copertă, prin care voi prezentați pasiunea sau afacerea voastră. Prezentarea și biografia. Audiența noastră dorește să ne cunoască, să afle povestea și pasiunea noastră, pentru că poveștile sunt foarte interesante și noi putem să inspirăm oamenii să intre și să ne cunoască mai bine. Pozele evidențiate este o nouă metodă prin care tu poți să le arăți clientelor tale ce servicii oferi și să te găsească foarte ușor. Structura postărilor, metoda AIDA, atenție, informație, dorință, acțiune. Deci nu uita, în momentul în care tu creezi o postare sau un video, trebuie să atragi atenția asupra ta, apoi să oferi o informație, clienta să dorească ceea ce tu le oferi și să inviți la o acțiune, adică să se programeze sau să intre pe pagina ta sau să se înscrie la un curs. Depinde ceea ce tu oferi. Și trecem mai departe. Pentru a crea un conținut care să atingă partea emoțională, trebuie să ne cunoaștem pe noi mai întâi, să le povestim clienților ceea ce noi oferim, să vorbim despre serviciile noastre, să creăm conținut autentic. Pentru că, nu uita, în momentul în care clientul intră pe profilul tău, el vede cartea ta de vizită. Dacă tu ai poza de profil, poza de copertă, biografia, cele trei principale, puse la punct, omul îți vede și conținutul și citește mai departe. Dacă tu nu ai puse la punct toate cele trei menționate mai sus, omul nu va intra pe profilul tău. De exemplu, eu nu accept cereri de prietenie cu imagini, diverse imagini. Eu accept doar cereri de prietenie cu poza de profil autentică. Așa că nu este suficient ca postarea ta să fie construită și să nu înțeleagă în lumea ceea ce tu vorbești. Când faci o postare, trebuie să fie relevantă. Postarea trebuie să stârnească curiozitate, uimire, interes, surpriză sau incertitudine. Le stârnești curiozitatea printr-o postare.
Apoi, poți să folosești postările before and after în care lumea rămâne uimită de transformările pe care tu le realizezi sau prin cursurile tale, ceea ce tu propui. Stârnești interesul audienței tale și atunci, surpriză, vor intra și vor accesa serviciile pe care tu le oferi. Pentru că contează foarte mult încrederea. Noi, ca persoane, dacă oferim încredere clientelor noastre, ele atunci ne vor contacta pentru serviciile pe care noi le oferim. Pentru ca brandul personal să crească și vizibilitatea pe rețelele de socializare să fie crescută, este foarte important să atragem și încrederea asupra noastră. Noi trebuie să fim persoane de încredere care oferim servicii și o experiență pentru clientele noastre. Eu întotdeauna îmi doresc să ofer o experiență diferită. E loc pentru toată lumea sub soare, concurența nu trebuie să aibă atât de multă importanță. Noi trebuie să fim în concurență în fiecare zi cu noi, să investim în imaginea noastră, în educația noastră și în evoluție pentru ca să putem să oferim încrederea necesară și clientele să ne caute pentru serviciile pe care le oferim. Ce ziceți? Este relevant ce spun? Sunteți de acord? Aveți idei? Dacă aveți idei, vă rog să le scrieți. Poate facem un live data viitoare. Un alt pas pentru ca postările tale să devină virale ar fi să cerem distribuiri sau să distribuim noi conținutul pe grupuri sau să ne susțină prietenii cu un coment, cum v-am rugat și eu să mă susțineți cu comentarii și să-mi lăsați inimioare. Este foarte important ca atunci când facem o postare, conținutul să ajungă la cât mai multe persoane pentru ca postările noastre să devină virale. Și da, este bine să cerem ajutorul prietenilor pentru că ei ne pot ajuta să ajungem la cât mai multe persoane care au nevoie de serviciile noastre. Nu uitați, industria beauty este extrem de provocatoare și noi putem să creăm conținut de calitate și să oferim sfaturi. Iar postările cu imagini sunt foarte importante. Nu puneți niciodată text fără imagine, pentru că imaginile atrag și oamenii ajung, văzând o imagine și titlul potrivit, ajung să citească tot conținutul. Să știți că postările de obicei ajung la audiența noastră, o audiență mai mare sau mai mică și ea va fi atrasă de postările noastre. Nu o să ne placă toată lumea și nu o să ne acceseze absolut toată lumea, însă noi ne dorim să ne acceseze audiența noastră și clientele care își doresc serviciile pe care noi le oferim. Creează titlul care să atragă, după cum v-am zis, deci este nevoie ca un text să aibă un titlu și să folosim o imagine relevantă. O să vorbim mai târziu și despre Reels și Story. Pe rețelele de socializare o să vă dau câteva idei de postări și cum să le împărțim. Sunt 5 mari categorii de postări: educație, interacțiune, dezvoltare, familie, pasiuni și afacere. Este foarte important ca noi să oferim educație prin postările noastre. Aici intervin și Reels-urile, pentru că pe Reels putem să oferim multă educație și valoare audienței noastre. Este foarte important să creăm videouri scurte și să oferim mici sfaturi, pentru că atunci clientele pot să acceseze sfaturile noastre, să acceseze informația pe care noi o oferim gratuit și să se folosească de ea pentru, de exemplu, pentru a-și îngriji părul acasă sau pentru a-și îngriji tenul acasă, pentru a-și îngriji manicura, orice alt subiect pe care voi puteți să-l folosiți.
Așa că Reels-urile sunt principalul instrument cu care noi putem să oferim educație. Eu, de obicei, pe TikTok, Instagram și Facebook sunt platformele pe care creez Reels-uri și YouTube, dar mai puțin, și ofer foarte multe trucuri despre cum să-și îngrijească fetele părul acasă. Așa, clientele văd și accesează sfaturile mele și mai apoi mă caută pentru serviciile din academie. Vă sfătuiesc să faceți astfel de clipuri, să știți că pe grupul Mastermind Brand Personal, dacă vreți să intrați, acolo este postat un clip cum să realizăm un reel. Așa că aveți un material prețios acolo. Bineînțeles, interacțiunea, să vorbim despre timpul nostru liber, despre ce ne place, despre ce nu ne place. Și vreau să vă spun că ați văzut, eu încep dimineața întotdeauna pe Instagram cu cafeaua mea delicioasă, pentru că așa îmi încep eu zilele împreună cu voi pe rețelele de socializare și cu cafeaua, care mă ajută să fiu așa într-o energie pozitivă și pe care vi-o ofer și vouă. Întotdeauna sunt cu zâmbetul pe buze și am super vibe și îmi place să postez. Și vă mai spun ceva. Perseverența în postări va aduce vizibilitate. Deci nu este suficient să postăm o dată la nu știu ce perioadă. Nu. Postările se fac zilnic. Întotdeauna story-urile nu sunt suficiente. Adică postăm story-ul cât de multe putem din toate ariile noastre. Educație, interacțiune, dezvoltare, familie și afaceri. Pe story trebuie să avem 3-5 story pe zi minim. Apoi postăm un Reels pe zi prin care oferim educație și multe sfaturi sau o transformare și mai apoi urmează caruselul sau postările prin poze. Și acolo putem să oferim un before and after și clientele să vadă ceea ce noi realizăm și în ce mod realizăm, cum oferim noi serviciile, să vadă din culise, pentru că, da, într-adevăr, ne place să vedem ce se întâmplă în spatele camerelor. Și întotdeauna postez și, cum am făcut și în seara aceasta, mi-am dorit să intru live cu voi, pentru că îmi doresc să ofer cât mai multă informație, să vă ofer cât mai mult material care să vă ajute să creșteți brandul personal. După cum v-am spus, Patrick m-a ajutat să vă arăt în seara aceasta slide-urile. Brandul personal, strategia prin care câștigi vizibilitate pe rețelele de socializare. Ce spuneți despre asta? Da, este strategia prin care câștigi vizibilitate pe rețelele de socializare, este foarte importantă. Și după cum am menționat mai sus, trebuie să postezi, să ai perseverență, să creezi conținut autentic, să te cunoască lumea. Deci brandul personal conține mult mai mult decât ne-am putea noi imagina. Este motorul de brand prin care tragem și turăm la maxim să aducem vizibilitate pentru afacerea noastră. Așa că nu vă mai fie teamă eu o să mă mai uit și pe telefon, dar nu o să pot să răspund acum la întrebări. Dacă aveți întrebări, o să vă răspund la final. Da, după cum spuneam, strategia prin care câștigi vizibilitate pe rețele de socializare înseamnă perseverență în postări care atrage vizibilitate și încredere. Un alt aspect foarte important este portofoliul pe care noi îl prezentăm clientelor noastre și atragem audiența. Câștigi vizibilitate pe rețelele de socializare cu postări perseverente, story, reels, carusel, prin metoda AIDA. Atenție, informație, dorință, acțiune. Da, v-am dat
Foarte multe informații valoroase în seara aceasta pentru a vă ajuta să creați și să aveți vizibilitate pe rețelele de socializare. Mai aveți un instrument foarte important pe care puteți să îl accesați pe site-ul meu sorinamatețcu.ro. Vă introduceți mail-ul și o să primiți cursul gratuit Brandul personal. Și o să mai discutăm în seara aceasta despre o surpriză pe care eu vreau să vi-o ofer. Ați văzut despre ce e vorba? Ghidul profesionistului beauty. Să știți că toată lumea care se înscrie la curs primește ghidul profilului profesionist beauty în curs. O să-l introduc și o să aveți încă o strategie prin care voi puteți să vă creșteți brandul personal. O să vă arăt cum arată paginile mele de business. Aceasta este pagina mea personală, da? După cum am spus, are poza de profil, Sorina Matescu numele, da? Poza de profil, poza de copertă și un mesaj pentru voi. Acționează pentru visele tale, nu pierde timp. Și site-ul meu, da? Deci ofer foarte multe informații de la prima vedere. Asta este cartea mea de vizită. Apoi, în biografie, scrie: succesul e un stil de viață, este motoul după care eu mă ghidez și pe care l-ați tot auzit. Transformă pasiunea în propria afacere și, bineînțeles, că ofer și consultanță. Sunt administratorul paginii profesionale sorinamatețcu.ro, da? Beauty Academy by Sorina Matescu. Și o să vi le arăt și pe acesta. Ia uitați cum arată pagina mea. Când intrați, deja vedeți despre ce e vorba și am și cu familia, da? Pentru că postez și cu copiii mei și, bineînțeles, cu soțul meu. Suntem parteneri în afaceri. Proiectele mele, da? Aflați absolut tot. Aici Mihai, colegul meu, a realizat un make-up și o să vă arăt și pagina Academiei, imediat. Bun. Aici suntem în pagina profesională, Academia, da? Ia uitați. Cu poza de copertă, Beauty Academy, vă spun, din start aflați și ce servicii oferim, da? Suntem Only Woman. Îmi place să lucrez cu femeile și am creat un loc împreună cu colegii mei în care femeile se simt deosebite și am creat o experiență împreună cu noi. După cum vă spuneam despre evidențiate, ia uitați aici, vorbesc despre Bright to Be, este pachetul de mirese care este foarte cerut în această perioadă, deci din start clientele intră și observă ce pot să programeze. Despre istoricul meu ca și hairstylist, l-am cunoscut pe Vestitul Munir și am făcut cursurile cu el, atât în București cât și în Istanbul. Este un om pe care eu îl urmăresc și un model pentru mine. Apoi urmează cine sunt eu, cine este Malvina, colega mea, Mădălina, Mihai. Aceștia sunt colegii mei. Aici sunt poze relevante cu before and after, cliente mulțumite, da, și live-uri din Academie. Deci cum ați intrat pe pagina Academiei, cum ați descoperit ceea ce noi facem și cu ce ne ocupăm noi. Asta este una dintre pagini pe care eu administrez. O să vă arăt și pe pagina pe care am făcut live-ul. Și gândiți-vă că nu este ușor să administrezi atât de multe pagini. Și o să vă arăt și aici brandul personal, da? Live-ul nostru. Hai să-i dăm o inimioară. Bineînțeles, lăsăm și un comentariu mai târziu, da? După cum vedeți, avem în live mini-cursul Puterea brandului personal pe care voi puteți să îl accesați. Sunt foarte încântată că vă pot oferi toate informațiile și sper să le puneți în aplicare, pentru că am uitat să vă spun ceva.
Dacă nu aplicați ceea ce am discutat în seara aceasta, nu o să aveți rezultate. Asta vă spun clar. Și o să vă mai arăt și grupul Mastermind Brand Personal. Acesta este grupul, se încarcă. Acesta este grupul și live-ul în seara aceasta este și aici, în care noi creștem împreună și ne dezvoltăm afacerile. Așa că dacă vreți în industria beauty și activați în industria beauty, puteți să intrați în grup. Și vreau să vă mai arăt Instagramul meu. Ce conține Instagramul? Conține poza de profil, link în bio, da? Pe Sorina Matescu puteți să intrați și să accesați cursul gratuit. Cu ce mă ocup eu? Transform pasiunea în propria afacere de succes, consilierea 1 la 1 și cursul, bineînțeles. Și cum arată feed-ul meu. Sunt ca o carte deschisă. Intrați și mă citiți. Ia uitați. Vedeți exact ce mă pasionează, cine sunt, cu ce mă ocup, cine este familia mea, ce povești am. Cu voi împărtășesc absolut tot, pentru că îmi place ceea ce fac. Să știți că nu mi-e teamă de nimeni că m-ar putea critica, mi-e indiferent de oamenii care nu sunt de acord cu mine, nu mă interesează să le aflu povestea. Să știți că dintotdeauna am fost o femeie puternică și asumată, liberă în ceea ce gândește și întotdeauna am spus lucrurilor pe nume. Niciodată nu mi-a păsat de ce spun ceilalți despre mine. Îmi place să am dușmani, nu mă feresc de asta, și să am prieteni. Așa că, fetelor, puteți să-mi dați și follow-ul pe Instagram și vreau să vă mai spun ceva. Să nu fiți frustrate că pe Instagram primiți mai puține like-uri și pe Facebook mai multe. Depinde de comunitatea pe care ați creat-o. Eu să știți că de când am început puterea brandului personal să-l pun în aplicare și pe Instagramul meu, am ajuns la o interacțiune mult mai bună și la vizibilitate mult mai mare cu audiența mea și chiar mă bucur și vă mulțumesc că sunteți alături de mine. Cam atât despre profilele mele pe rețelele de socializare și chiar îmi doresc să văd exemple și să vă inspir să creați și profilele voastre într-un mod profesionist și să ajungeți să aveți vizibilitate pentru a crește propria afacere. Așa că nu uitați să intrați pe sorinamatescu.ro, să introduceți e-mailul și să accesați cursul gratuit Brandul Personal, pentru că veți avea parte și de surpriza pe care v-am prezentat-o la final și o să primiți ghidul profesionistului beauty. Acesta este un ghid. Tot ce v-am prezentat în seara aceasta rămâne înregistrat și o să primiți și slide-urile pe care le-am prezentat. Sper că am învățat ceva în seara aceasta și că v-am ajutat să faceți un prim pas spre creșterea brandului personal, pentru că brandul personal este motorul afacerii noastre și cu conținutul de calitate și autentic putem să creștem vizibilitatea. Fetelor, vreau să vă dau un sfat. Nu trebuie să vă fie teamă să postați sau că vă critică lumea. Nu are treabă lumea, noi nu suntem pentru toată lumea. Noi postăm pentru audiența noastră, pentru fetele care își doresc să ajungă să vină către noi și să ne acceseze serviciile sau cursurile. Noi postăm pentru audiența noastră, nu pentru toată lumea. Așa că fiți asumate și nu vă mai fie teamă. Da. Cam atât am avut de spus în seara aceasta. Vreau să vă povestesc puțin despre programul meu de mentorat în business. Să știți că pe lângă tot ce v-am povestit în seara aceasta și am învățat cu mentorii mei, o să pregătesc în viitor și un curs, însă nu vreau să menționez nimic în seara aceasta, o să
menționăm într-un viitor live. Da, mi-am depășit frica de live-uri în seara aceasta și am intrat. Știți cum? Cu ce mentalitate? Ce mi se poate întâmpla dacă? Asta e mentalitatea mea întotdeauna. Întotdeauna am acționat pentru visele mele și vă sfătuiesc să faceți la fel. Ce vi se poate întâmpla dacă? Nimic. Trebuie doar să acționăm. Nu vi se întâmplă absolut nimic. Curaj, acțiune și perseverență. Eu mai am o ultimă frază să vă spun. Experiență, educație, evoluție. Cei 3 E magici. Educați-vă, evoluție prin educație și experiență după educație și evoluție. Este foarte important să aplicăm cei 3 E, să ne educăm, să continuăm prin evoluție și să acumulăm experiență în orice domeniu, nu doar în industria beauty. Și nu sunt suficiente doar diplomele de specializare. Trebuie să creștem vizibilitatea pe rețelele de socializare, să avem brandul personal și să tragem afacerea după noi, în sus. Să aveți o seară minunată, vă mulțumesc pentru că ați intrat live și le mulțumesc și celor care vor intra, pentru că live-ul va rămâne înregistrat. Eu sunt Sorina Matescu și mă bucur că v-am inspirat în această seară. Vă pup!